O zi de Sfântul Andrei în sat Ciocanu, comuna Dâmbovicioara. În fața mea sunt crestele Bucegilor în depărtare, iar dincolo de acel ultim deal, care de fapt e vârf de munte, aici aflându-mă la cota 1500 deja, se află Fundata. În direcția aia, după acele vârfuri, se coboară spre Șirnea, spre Moeciu, Bran, Brașov. Un loc superb, o Elveție a României. Drumul este drumul județean 730, curat, dezăpezit, frumos, un loc superb.